Despre invitatul de astăzi al Arhivei Sentimentale, se poate spune că a debutat în televiziune încă din tinerețe, dar a făcut din aparițiile pe micul ecran o meserie de-abia în anii din urmă. Este absolvent al Facultății de Filologie, este profesor de limba și literatura română. Însă, fără doar și poate, domeniul care l-a consacrat este folclorul. A dus cântecul românesc pe cele mai îndepărtate meleaguri, de la Statele Unite ale Americii și până la cele mai diverse țări din Europa. Însă, indiferent unde l-au purtat pașii, trebuie spus că inima i-a rămas mereu acasă, cu cântecul de acasă. De aceea, mă bucur să mă întâlnesc astăzi cu domnul Tiberiu Cea. Bună ziua! Mă bucur că mă așteptați! La umbrarul din fața casei mele. Asta e foarte bine. Piața Operei e un loc care vă leagă multe, multe amintiri. Sunt convinsă de lucrul ăsta, așa cum și de televiziune vă leagă multe amintiri. Și spun lucrul acesta pentru că le-am spus telespectatorilor în prezentare că ați debutat încă din tinerețe. Da, în să tot fie prin anii 65, când eu eram în anii terminali la facultate, când am apărut pentru prima dată într-o emisiune televizată la București. Știu că am participat la un festival de artă studențească și am avut plăcerea încă de la început să cânt cu o trupă care era condusă de Gheorghe Zamfir, care la vremea aceea și el era proaspăt absolvent. Adică eram cam de o vârstă. Amintiri frumoase vă leagă de atât de începuturile televiziunii, cât și de începuturile dumneavoastră în televiziune. Cum era pe atunci televiziunea? Televiziunea, la începuturi, când eu am intrat acolo, se făcea într-o sală de sport undeva în Floreasca, pe strada Molière. Decorul erau destul de simple, parcă mi-aduc aminte niște cearșafuri, așa, de niște pantaloni, cum le spunem la scenă. Și totul se făcea în direct și cântecele le cântam direct, așa că eram legați de public și de, pe vremea erau milioane. Oh, mulțumesc, v-ați gândit la mine. Da. Erau milioane care ne urmăreau, fiindcă era televiziunea unică, era unicul canal național. Și emoțiile erau așa de mari ca la un spectacol și dădeam totul ca să iese bine. Dumneavoastră ați crescut într-un fel deodată cu televiziunea română, de aceea... Când am fost sărbătoriți, nu de mult, exact asta am simțit lucrul ăsta, că am sărbătorit împreună ca și ceva care făcea parte din familia mea. Sunteți acasă în televiziune, nu numai în SVR Timișoara, ci și în televiziunea națională. Da. Spuneți-mi la începuturi, atunci, v-ați gândit vreodată ca tânăr interpret că veți face din televiziune mai mult decât să faceți videoclipuri, să cântați, că veți face din asta o meserie până la urmă? Nu m-am gândit niciodată, mai ales că pe vremea aia visam să ajung la catedră. Nu mă gândeam nici măcar să ajung interpret de muzică populară. Și, de fapt, am și ajuns la catedră după ce mi-am dat examenul de stat, așa se cheamă pe vremea aceea, și am stat 12 ani la catedră. Sunt amintiri frumoase? Amintiri frumoase, eram și tânăr, munceam pe brânci împreună cu nevasta mea, că am terminat împreună. Eram în primii ani la catedră, primii ani de învățământ, dornici să ne afirmăm, dornici de o luptă cu viața pe care am luat-o în piept de la început. Deci chiar de la terminare am și făcut naveta la Șandra. Spuneți-mi, v-au ajutat într-un fel anii aceia, cei 12 ani de catedră, mai târziu în cariera de interpret de muzică populară? M-au ajutat foarte mult pe motiv că, stând la catedră, în fața elevilor, m-am obișnuit cu publicul. Eu făceam de fiecare oră un spectacol, mai ales că materia pe care o predam, limba și literatura română, îmi permiteau. Și atunci eu aveam senzația că este un spectacol, că ochii care mă privesc din bancă participă la ce fac eu, iar eu trebuie să dau totul, să fiu, să ajung la inima lor și să îi conving că trebuie să învețe și că ce le predau eu
trebuie să știe a doua zi când revin eu în clasă ca să-i ascult. Haideți să ne întoarcem puțin la începuturile din televiziune. Care e primul videoclip, dacă pot să-i spun așa, prima piesă pe care ați înregistrat-o pentru televiziunea română? A fost și cântecul cu care de fapt m-am lansat, e vorba de Busuioc de prin Banat, cunoscut și sub denumirea de Sorocul cam Banat, piesă cu care am participat și la concursuri studențești, fiindcă era, știu eu, cam pe vremea era unică în repertoriul meu, fiindcă atunci îmi făceam repertoriu, dar așa am cântat-o și așa de mult am pus suflet în piesa asta, că până la urmă a devenit un fel de șlagăr al muzicii bănățene, un fel de imn al Banatului și cu ea m-am prezentat și la dialogul la distanță, deci la festivalurile studențești și chiar atunci când am cântat cu Gheorghe Zanfir, am cântat tot Busuioc de prin Banat. Vă e drag să vă revedeți acum peste 50 de ani? Sunt aproape 50 și mi-ar fi drag să mă revăd în primele încercări ale mele de a face un videoclip și sunt și primele încercări ale televiziunii române când lucra în alb-negru, când făcea clipuri muzicale. Așadar, acum la Arhiva Sentimentală să răsfoim puțin sentimentele. Nișe mândru n-ai venit, tra-la-la-la-la-la-la, aseară cum am vorbit, tra-la-la-la-la-la. Lanu cu frunza rară, un gen ne-am iubit o vară, tra-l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 a. Lanu cu frunza rară, un gen ne-am iubit o vară, tra-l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 a. Ori n-ai vrut, ori n-ai putut, ori m-ai cătat, ce-o bănuit. Fașe la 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 la, chiar mai cătadă ce-ar face la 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 la. Chiar asta răfășe fașe la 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 la, chiar mai cătadă ce-ar face la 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 la. Vină tu mândruță iară, la nu cu de astă vară, tra la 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 la. Vină tu mândruță iară, la nu cu de astă vară, tra la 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 la. Să-mi dai ochi, să-mi dai și gură, să uită pasul de-asară. Într-o primeșă cu flori, la-la-la-la-la-la-la, și ce joc în sărbători, la-la-la-la-la-la. Într-o primeșă cu flori, la-la-la-la-la-la-la-la, și ce joc în sărbători, la-la-la-la-la-la. Să vadă maică ta bine, că nu ce mai lași de mine, tra-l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 a. Să vadă maică ta bine, că nu ce mai lași de mine, tra-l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 a. De o vrea, de nu o vrea, tu să fii mândru-a mea. De o vrea, de nu o vrea, tu să fii mândru-a mea. Facem câțiva pași într-unul dintre parcurile cele mai frumoase ale Timișoarei, un parc pe care de altfel îl vedeți de la balconul apartamentului dumneavoastră. Da. Și vreau să vorbim puțin despre cum ați ajuns în TVR Timișoara, că în televiziune ne-am lămurit cum ați ajuns. În TVR Timișoara am ajuns, deci am făcut un salt, am fost director al ansamblului Banatul, unde munceam cu mare plăcere, fiindcă îți dai seama, între cântăreți și orchestranți cu care am colaborat o viață întreagă, dar auzind că s-a înființat studio teritorial al televiziunii române Timișoara, am gândit că spre finalul carierei mele, că mă apropiam cu pași rapizi de final, să... E, de pensionare, dar pensionarea nu e un final până la urmă. Nu, e un început. Așa e. Da. Am zis să vin totuși în televiziune, să mă apuc de muncă în televiziune. Nu gândeam că dacă optez, o să fiu numit de la început într-un post cheie de răspundere.
Și lucrul s-a întâmplat, a fost numit redactor șef. Era un an de început, când nu că era numit oricine, nu mi-ar place să cred așa, dar cred că mi-era și că mi-am găsit un loc bun acolo. Și în sfârșit, după atâția ani de cântec, puteam să folosesc și am învățat și eu la universitate. Adică experiența de dascăl. Experiența de dascăl m-a ajutat foarte mult, dar și cursul de jurnalist, fiindcă a fost printre primii studenți din Timișoara, care m-am bucurat de un curs de jurnalism, jurnalistică, cum se spunea noi pe vremea aia, și făceam materia cu un profesor care a venit de la București. Ați fost mai apoi și director al TVR Studioului Timișoara. Vremelnic, așa? Exact. Puțin, da? Puțin, dar suficient cât să vă puneți amprenta. Mie îmi plăcea să muncesc, îmi plăcea să fac materiale, nu că îmi plăcea să apar pe sticlă, că asta o făceam de ani de zile. Și vă propun să ne așezăm puțin tel. Da. Dar ca să păstrez relația cu publicul, am început să fac și materiale. Și primul material l-a făcut la o rugă bănățeană, atunci când Ilie Sârbu a fost nașul rugii și când s-a transformat într-un eveniment internațional ruga, și chiar mă bucur că a rămas pe peliculă. De altfel, de câțiva ani această ruga Timișoara a devenit un eveniment de care timișorenii se bucură pe parcursul verii. Dacă ruga este plecată din Banat, de la hramul bisericilor în fiecare localitate, timișorenii s-au gândit să facă și o manifestare care să aducă, să reînvie tot ce au făcut țăranii noștri, care pe urmă s-au îndreptat spre oraș. Asta pentru că, glumind, spunem mereu că Timișoara e de fapt un sat mai mare. Mai mare, da. Pentru că ne cunoaștem până la urmă toți între noi. Spuneți-mi, când mergeți așa pe stradă, vă salută lumea? Vă salută cei care vă cunosc? Vă opresc telespectatorii? Mă salută, mă urmăresc, câteodată îmi place, chiar pot să spun că e plăcut să știi că ești în centrul atenției, câteodată când mă grăbesc sau când am probleme și când meditez, chiar mergând pe stradă, sunt unii care mă deranjează, dar imediat îmi revin și nu vreau să supăr pe nimeni, fiindcă dacă ei se opresc, înseamnă că mă îndrăgesc și că vor să fie cât mai aproape de mine. Și vreți să le dați și dumneavoastră o parte din sufletul dumneavoastră, așa cum ați făcut-o prin cântec întreaga viață. Spuneți-mi, dintre emisiuni, care e prima pe care ați realizat-o în TVR Timișoara? Prima, după idee de-a mea, emisiunea La Izvoare, care are și un frumos generic unde este cântat sorocul. Melodia mea de debut, așa. Și deci La Izvoare, o emisiune pe care am încercat să o fac cât mai complexă, să aduc tradiții, să fac portrete de interpreți pentru zona care a acoperit noi Televiziunea Română Timișoara și să mă duc, să aduc imagini din Hunedoara, Arad, Caraș, Timiș. Chiar am încercat să merg și puțin mai departe, aflând că suntem recepționați până la Târgu Jiu și chiar până spre Oradea. Ce-mi doresc eu acum, că mă întrebai dacă visez ceva, visez să facem emisiuni în Ungaria la români și în Serbia la români. Să ne apropiem de ei, pentru că ei păstrează costumul și cântecul cum nu păstrează poate mulți români din țară. E bine să ne păstrăm tradițiile. Dumneavoastră, cu emisiunea aceasta, ați reușit ani buni să readuceți în cântecul, sufletul. Cântecul, exact. Da, mai ales într-o perioadă când pe scenă a început să se strecoare cântecul străin. Străin de poporul nostru. Să nu-l numim. Mai bine să nu-l numim. Străin de poporul nostru. Ok. Zic să vedem împreună una dintre primele ediții ale emisiunii La Izvoare. Thank you.
cruce albă de mesteacă, răsărită printre creste. Cine te cunoaște în lume, cruce fără de poveste? Peste brațele-ți întinse, din poiana fără flori, uneori s-a pleacă în noapte, cârdurile de tăcerea nesfârșită, sub arcadele de brad, nu s-aude decât plânsul cetinilor care cad. Cruce albă de mesteacă, biciuită de furtuni, peste lemnuți gol doar luna pune albele văzută. Sloveleți se șterg de ploaie, tot mai mult te bate vremea, vânturile te îndoaie. Și ca mâine fulgiernii te vor prinde-n a lor salbă și vei dispărea din lume, cruce de mesteacă-n-albă. Sfântul îngropat sub tine, cine-l va mai ști de-acum? Cruce albă rătăcită, lângă margine de drum, brațele-ți de vânturi smulse se vor pierde pe poteci, numai brazda de țărână nu-l va părăsi pe veci, numai brazda de țărână. Am văzut câteva dintre cele mai frumoase monumente din vestul țării, foarte frumos ilustrate cu o piesă pe care tot dumneavoastră ați cules-o, Crucea albă de mesteacă. Am învățat-o de la tatăl meu prin anii 45, când eram foarte mic, și dacă n-am reușit în anii aia să o înregistrez, imediat după anii 90 am reușit să o fac la Electrecord și am pus-o pe imaginile care le-am adunat cu mare plăcere, ca să arătăm câteva din cele mai frumoase monumente ale eroilor din zona noastră de sud-vest. O altă emisiune de care se leagă numele dumneavoastră și pe care telespectatorii au primit-o cu mare, mare bucurie a fost emisiunea Bună dimineața de la Timișoara. Bună dimineața de la Timișoara, da.
o emisiune care aduceam pe lângă faptul că făceam o scurtă revistă a presei pentru ziua respectivă. Vorbeam despre condițiile meteo pentru weekendul care își făcea apariția acea sâmbătă dimineață, că emisiunea era sâmbăta. Aduceam și aspecte de mai multe domenii de activitate. Un exemplu, aș da o vizită la Liebling, la o mare fermă care exista pe vremea aceea. Pe urmă, vizite la teatru, la mari noștri actori timișoreni acasă. Haideți să nu ne grăbim, să începem grăbim. Întâi să le propunem telespectatorilor să vadă întâi un material pe cât de interesant, pe atât de amuzant, cu un berbecuț. Un berbec. Mai mare, care a fost adus în Australia și care a făcut epocă la noi în Banat. Să-l vedem! În față avem mormântul unul din cei mai buni berbeci, importat din Australia, Gușatu, care s-a născut în Australia și a lucrat la noi 13 ani și a murit în 13 august 1988. Cantitatea de lână care a întuns-o noi aici, la fizic vorbesc, 18 kg de lână cu 12 cm lungime și 19 microni finețe. El a lăsat în urma lui, în această fermă, 810 femele care au devenit oi mame și 720 de berbecuți care i-am vândut în fermele de elită din România. Aici se vede și calitatea lânei de la fiii care i-a lăsat el în această fermă și azi lucrăm cu fida lui de la care au rămas berbeci pepinieri, care se pot vedea și care prezintă majoritatea berbecilor pepinieri din această fermă. Ce curaj pe domnul Nicolae Râmneanțu să aducă berbecuțul tocmai din Australia. Din Australia, da. Curaj mare, dar tot într-o emisiune Bună dimineața de la Timișoara ați vorbit tot despre curaj cu altcineva. Dar de data asta despre un bănățean la înălțime și l-am urmărit într-un mic reportaj pe Cornel Galescu, cel care era la începuturi și care a escaladat mari înălțimi pe undeva prin America de Sud și cu material adus, că n-am ajuns noi TVR Timișoara până acolo. Dar niciodată nu-i prea târziu. Niciodată nu-i prea târziu. Am făcut un mic material la care am ținut mult ideea de curaj, ideea de bănățan la înălțime și ideea de om învingător, de luptător și om învingător. De altfel, orașul Caransebeș are cu ce se mândri prin acest alpinist Cornel Galescu, cel care de dată recent a fost și la Polul Nord și e din ce în ce mai des prezent la TVR Timișoara datorită reușitelor sale. Da. Exact, este cunoscut în lume. Păi să-l urmărim atunci într-una dintre primele cum sale încercări. Cum să fii bănățan și la înălțime. Exact. Pentru mine, alpinismul reprezintă o disciplină în care rațiunea se îmbină cu sentimentul, pentru că fără rațiune nu poți păși în lumea miraculoasă a muntelui. Acolo unde pericolul este la tot pasul, trebuie să fii atent, trebuie să fii precaut și să nu uiți că ai de atins un obiectiv. Alpinismul reprezintă pentru mine un antrenament pentru viața de toate zilele,
o disciplină care te ajută să pășești în viață mai ușor și să treci peste problemele de viață cu mai multă lejeritate. În periplul meu alpin, în Himalaya, în Alaska, în Aconcagua, am învățat să devin mai prudent, în ciuda faptului că, eu știu, lumea consideră că alpiniștii sunt poate irresponsabili sau se încumetă gratuit la o aventură riscantă. Pentru mine, dimpotrivă, alpinismul m-a învățat să devin mult mai atent, să fiu foarte precaut în tot ce fac și dacă respecti legile muntelui și legile alpinismului, riscul devine minim. Trebuie să ținem cont și de ceea ce spunea un mare alpinist tirolez, Reinhold Messner, și anume faptul că este foarte important să ajungi pe vârf, dar este esențial să cobori. De aceea, întotdeauna trebuie să-ți rezervi energia suficientă pentru a putea și coborâ de pe munte. Cele mai multe accidente, cele mai multe eșecuri în alpinism au avut loc atunci când alpiniștii au neglijat acest aspect. Ei au depus un ultim efort de energie pentru a atinge vârful, nerămânându-le niciun pic de putere pentru a coborâ. Despre alpinism ar putea vorbi foarte mult, ar necesita un spațiu de emisie mult mai mare, dar în linii mari, cred că alpinismul trebuie văzut nu ca un sport, ci ca o disciplină care se apropie chiar de artă, în care atenția și răbdarea, ca și în pictură, sunt esențiale. Nu trebuie gândită această activitate doar din punct de vedere fizic, pentru că eu consider alpinismul ca fiind o combinație între rațiune și sentiment, poate sentiment, dar și efort fizic, și consider că 10% este efort fizic și 90% este inteligență, rațiune și atenție. Deci, pentru mine, această disciplină este o activitate mult mai complexă decât pare și mă bucur că pot să contribui la mediatizarea acestei discipline, pentru că lumea ar trebui să cunoască mai mult despre alpinism, despre această activitate în care omul pătrunde în acest miraculos, în acest spațiu deosebit de frumos, la care lumea, în mod normal, nu prea are acces. Dacă melodiile populare, cântecul popular v-au purtat prin toată Europa, ba chiar și până în Statele Unite și în Australia, atunci pot să spun că datorită televiziunii ați reușit să vedeți țara asta și un pic altfel, adică prin intermediul camerei de filmat. Știu că unul dintre locurile în care ați fost, tot așa cu o echipă de televiziune, este Peștera Urșilor și desigur în urma vizitei s-a născut firesc și un material. Și un material, da. Pe care am făcut chiar în peșteră, împreună cu cel care a descoperit
peștera, dar trebuie să dăm niște imagini așa, care te îndeamnă la meditație și la, știu eu, la filozofie, hai să-i spunem. Aproape am fost și la omul acela curios, domnul Suciu, cu camera de oase, care a făcut și el un pic de vâlvă chiar în partea aceasta de Europa. După cum ați văzut, camera pregătită în diferite oase și cu diferite forme, aici e camera e ceramică, iar cu diferite simboluri, iar pe viitorul apropiat, poate, nu știu cam cât durează, de fapt lucrez acum la plastice, la mase plastice, deci toate felurile de forme din mase plastice, plus vreau să mai fac, să amenajez camerele care mai sunt libere cu diferite materiale iară. Dar vreau să fie totuși o surpriză. Tot în zonă, pentru că zona e bogată în bisericuțe din lemn, am marcat și trecerea pe la o biserică din Tinca, unde a fost adusă o bisericuță veche din lemn, tocmai din zona Beiușului.
Vreau să vă întreb, cum găsiți aceste subiecte? Mergeți dumneavoastră la ele sau vin subiectele la dumneavoastră? Păi, umblând mult, le descoperi, dar și gândind. Te gândești la credința noastră strămoșească, care s-a materializat în frumoase biserici de lemn, mai ales în Ardeal. Pe urmă, auzi că românii au o țară frumoasă, cum e la peștera urșilor, o peșteră care, după capul meu, este încă nevalorificată așa cum ar trebui, pe dacă ar avea o occidentalii, de când era în cartea recordurilor. Adevărul este că omul nu poate zămisli ceea ce a zămislit natura, ce a zămislit Dumnezeu. Până la urmă, noi suntem doar niște bieți imitatori. Da, și bieți trecători. Exact. Dar ca să nu trecem degeaba, eu zic că după ce am stat un pic în peșteră și am admirat forme și am admirat natură care, deși pare moartă, de fapt ea trăiește tot timpul, și e vie, crește așa e. În timp, să ascultăm și un pic de poezie. Cu Mihaela Murcu. Virgil Carianopol, variant. Ca lucrurile care le îndrăgim, din lemn, din fier, din sticlă sau noroi, pe care în viața noastră le întâlnim. Asemenea suntem făcuți și noi. Sunt oameni de aram, de pământ, de aur sunt, de vis adevărat. Și fiecare sună la cuvânt după metalul în care e turnat. Sunt oameni iar din cântec dăltuiți, alții din bronz, din fier, din nesfârșiri, unii vibrează doar când sunt loviți, alții răsună chiar la aminte. Pe parcursul acestor emisiuni, Arhiva Sentimentală s-a tot spus și se repetă mereu că televiziune fără echipă nu se poate. Televiziunea este egal muncă în echipă. Bineînțeles că trebuie să fie toți pe aceeași lungime de undă, să fie, știu eu, la fel de nebuni cu ghilimelele de rigoare, să aibă aceeași poftă de muncă, să fie artiști adevărați și, știu eu, să aibă mare, mare iubire pentru oameni. Unul dintre oamenii din televiziune cu care ați făcut echipă multă vreme și de care vă leagă... A fost Mircea Plopeanu, exact. Dar știu că de-l vrei să spui. Pentru mine este ca un personaj legendar deja, fiindcă să împlinesc aproape 11-12 ani de când am început să lucrăm împreună, când am început să merg pe teren cu el să facem emisiuni de folclor. El care nu că n-ar fi iubit muzica populară, dar nu se pricepea aproape deloc. Nu le prea știa. Deloc. Dar până la urmă, Mircea Plopeanu a ajuns să fie expert. Mai mult decât alții care, știu eu, se ocupau special de folclor. Acum de ceva vreme, nu mai știu, decât de 3, de 4 ani, faceți emisiunea intitulată Cântecul de acasă. O emisiune care e foarte, foarte îndrăgită, una dintre cele mai văzute emisiuni de la TVR Timișoara. Da. Oriunde mergi, vă spun că mi s-a întâmplat mie personal, te întreabă lumea, a, lucrați acolo cu domnul Cea de la Cântecul de acasă. Da, de fapt, până la urmă, emisiunea asta, aproape că aș îndrăzni să spun că n-are titlu, pentru că se spune emisiunea domnului Cea, sunteți un brand. Iar în sufletul meu a pornit de la un cântec de-al meu, care îi spune Cântecul de acasă și mi-a inspirat genericul emisiunii. Am început-o singur și nu după mult timp am coptat-o și pe Felicia Stoian în echipă și de atunci o prezentăm împreună. Și acum ne-am sudat și lumea s-a obișnuit să ne vadă împreună și mai nou lumea vrea să ne vadă și cântând împreună, lucruri pe care l-am și făcut în ultimul timp. O să scoateți un cântec împreună cu Felicia? Chiar mai multe. Am să readuc, știu eu, pe scenă sau pentru iubitorii cântecului popular adevărat, din cântecele pe care în trecut le-am cântat eu și le-am înregistrat cu Mariana Drăghicescu. Iată un motiv în plus pentru telespectatorii iubitori de folclor, dar nu numai pentru ei, dar să se uite la emisiunea Cântecul de acasă.
ne-am plimbat prin parc, ne-am plimbat și printre amintiri. Voiam să vă întreb acum așa ca de final, înainte de întrebările obligatorii pe care le adresez tuturor colegilor care au onorat această emisiune, dacă de când sunteți realizator la TVR Timișoara ați mai făcut videoclipuri în calitate de interpret? Nu am prea făcut, pentru că parcă am lăsat, deci în dauna cântecului popular, am muncit mult în televiziune și îmi place. Este, știi și tu prea bine, că... E un microb. Este un microb. Sună urât boală. Este un microb. Dar și microbul ține de boală. Este o pasiune. Este o pasiune. Dar totuși ceva videoclipuri de când sunteți realizator ați mai făcut totuși. Asta pentru că... Foarte puține. Au solicitat telespectatorii. Foarte puține sau din întâmplare sau dacă am fost prins undeva într-un studio de televiziune, fie el particular, și am făcut. Dar foarte puține. Da, unul dintre videoclipurile pe care l-ați făcut chiar aici, în centrul Timișoarei, undeva într-o locație foarte aproape de locul în care ne aflăm. Aproape de Piața Operei, da. Făcut pentru o emisiune specială atunci când am sărbătorit 50 de ani de televiziune română la Timișoara, când de la Timișoara s-a transmis în direct o vedetă populară. Atunci am făcut acest clip cu o melodie la care sunt foarte mulți și care este iubită de foarte mulți iubitori ai cântecelor mele. Cum se numește melodia? Adă, Doamne, trenul în gara. Păi să aducem trenul în gara telespectatorilor noștri. Doamne, trenul-n gară, pe mândruța n-astă seară. Să vină oricum o vrea, să vină și mândra mea. Când o văd pe mândra, Doamne, șapte zile nu-mi foame, nici a opta n-aș mânca, numai să stau lângă ea. Aseară când mă culcam, măi, zâmbeam și păcătuiam, că-n icoana de la noi văzui mândro ochii tăi, mă. Ții mince când mă iubeam și cu drag mă desmierdeam. Veneai calea jumătate să nu-mi fie prea departe. Lăsa-i deschisă porcița și-mi dăgea-i dulce gurița.
trec repede cele 50 de minute, dar înainte de a încheia, vreau să-mi spuneți, să-mi răspundeți la întrebările obligatorii. N-aș vrea un răspuns fulger, aș vrea un răspuns care să vă cadă bine. Să spun cu da și nu? Nu o să puteți răspunde cu da și nu, o să vedeți. Prima întrebare este, ce vă place la munca în televiziune? Ce vă place cel mai mult? Cel mai mult îmi place la gândul că fac legătura cu telespectatorii și că trebuie neapărat să ajung la inima lor, tot ce se leagă de imagine, tot ce se leagă de ce aduc în emisiuni, tot ce se leagă de prezentare, deci acest complex de operațiuni, să le spun așa, făcute cu migală și cu pasiune, te țin în priză tot timpul. Conectat, da. Ok, ce nu vă place la munca în televiziune? Pentru că trebuie să fie ceva ce nu vă place. Drept să spun, nu-mi place atunci când îmi face impresia că cineva din echipă nu este acolo cu sufletul. Adică dacă nu-i cu totul dedicat muncii în televiziune, și mă enervează când cineva pleacă în concediu. Eu spun că focul ăsta continuu la noi în televiziune nu trebuie să stingă niciodată. Ce n-ați face niciodată în televiziune? Ce nu v-ar plăcea să faceți? Deci, sau ați face, dar n-ați face cu plăcere? Ce gen de emisiune? Cred că știrile acelea care țin de ora 5. Da, care mie nu plac deloc. Și nu aș face materiale în care să aduc roli. Și știu eu, moarte, pentru că eu ce fac vreau să trăiască perpetu și ce fac vreau să rămână după mine. Vă place să vedeți partea frumoasă partea frumoasă a lucrurilor, până la urmă. Da. Că cred de urât că avem parte destul. Da. Eu zic că te-am urmărit și cred că faci același lucru. Și eu încerc, așa este, cum spuneți dumneavoastră, încerc să fac lucrul ăsta. Parcă îmi place să văd lumea cu ochii frumoși, să spun așa, să văd frumosul din lume, că de urât, cum spuneam, avem parte de asta. Au grijă alții. Și o ultimă întrebare. Ce v-ar plăcea să faceți, dar n-ați avut încă ocazia să faceți? Ce gen de emisiune, ce emisiune, ce invitat v-ar plăcea să aveți? Aș vrea să aduc odată în studio 5 din cei mai buni interpreți de folclor români. O să vă rog să-i numiți, dacă sunt 5. Îi se iau de nord. Așa. Sofia Vicoveanca, aș veni mai la vale, Elena Roizen, Dobrogea, Sofia fiind din Bucovina, aș veni Benone Sinulescu, Maria Cornescu, și din Ardeal aș aduce-o, cât de greu ar veni la Timișoara, pe Lucreția Ciobanu. Și împreună cu Tiberiu Cea ar fi... Să depănăm amintiri din ultimii 30-40 de ani de pe scenă. Ar fi o emisiune, cred că una dintre emisiunile care ar avea un rating uimitor, asta pentru că tot ne luptăm în ultimul timp cu cifrele și cu aceste rapoarte de audiență. Domnule Tiberiu Cea, vă mulțumesc că ați acceptat să povestiți împreună cu noi pentru Arhiva Sentimentală. Cu multă plăcere și să știi că încă de pe vremea când ai făcut o parodie cu Din Copită Murgu Bate, n-ați uitat. N-am uitat, am spus că o să faci televiziune și încă cu succes. Ați avut gura aurită, mulțumesc. Dragii noștri, vă mulțumesc pentru atenție. Ne vedem joia viitoare la o nouă emisiune Arhiva Sentimentală. Până atunci nu uitați că amintirile ne fac să fim ceea ce suntem. La revedere!